Vreau un dominor. Pentru că pentru mine oamenii mei înseamnă energie. Jur pe viața mea că pentru mine oamenii mei înseamnă bateriile mele încărcate. Cum aș putea să cad eu vreodată? Să vă mai spun ceva. Știți câte voci bune sunt în România? Multe rău. Dar ca să-ți dai viața pentru oameni pe scenă, trebuie să fii născut pentru așa ceva. Și să moară măicuța mea dacă mi-e frică vreodată de cineva. Dacă nu spun adevărat. Sunt mulți care cântă bine, dar să pună suflet nu e niciunul. Și de-aia mă mândresc ca oamenii mei care îmi dă putere să simt așa ceva pentru voi. Adevărat. No. Visele mele sunt cu tine, visele mele sunt cu tine. Visele mele sunt cu tine. Mă simt bine, cel mai bine, doar dacă am un vis cu tine. Nu mai zic când ești aproape, că un foc mare mă arde, că un foc, că un foc mare mă arde, mare mă arde, atunci când tu ești aproape. Visele mele sunt cu tine. Oare ce mesaj mai frumos ca acesta poate să existe? Dacă și visele sunt tot cu tine, asta înseamnă mai mult decât iubire maximă. Dă-i drumul, visele mele. Că vreau să spun ceva, că mai iau un dor de tine și nu mă crede nimeni. Unde ești iubirea mea? Că vreau să spun ceva, ceva, că mai iau un dor de tine și nu mă crede nimeni. Dacă existi în vise, rămân în vise și nu mă mai trezi, că-și fără tine n-aș putea trăi și într-o secundă iubire aș muri. Dacă existi în vise, rămân în vise și nu mă mai trezi, că-și fără tine n-aș putea trăi și într-o secundă iubire aș muri. Pentru toți îndrăgostiții auzi, mă, iubiții parcă trăiți, auzi, mă. Pentru toți îndrăgostiții auzi, mă, iubiții cu viață! Când tu nu ești cu mine, plânge sufletul meu, că mai am un dor de tine și mă vede Dumnezeu. Când tu nu ești cu mine, plânge sufletul meu,
mine. Dacă existi în vise, rămân în vise și nu mă mai trezis, că-și fără tine n-aș putea trăi și într-o secundă iubire aș muri. Oh, oh. Dacă existi în vise, rămân în vise și nu mă mai trezi, că-și fără tine n-aș putea trăi și într-o secundă iubire